Ea a fost numită cea mai frumoasă femeie din Franța, dar și cea mai periculoasă. Isabel da Baviera a ajuns la Paris ca o tânără regină plină de speranțe, însă ceea ce a găsit acolo a transformat-o într-o legendă scandaloasă. În culoarele întunecate ale palatului, sub privirea unui rege nebun, ea a descoperit că puterea nu vine din coroană, ci din dorințele ascunse ale bărbaților care o doreau. Noaptea în care totul s-a schimbat, ea purta o rochie de catifea albastră, care reflecta lumina lumânărilor ca un ocean de foc. Ochii ei căutau ceva ce soțul ei nu-i putea oferi niciodată. Și l-a găsit. Un bărbat care nu avea dreptul să o privească așa, dar o făcea. Un singur dans, o singură atingere, și Parisul întreg va arde în consecințele acelei nopți. Rămâi cu mine până la final, pentru că ceea ce urmează va dezvălui secretele cele mai interzise ale unei regine care a ales pasiunea în locul coroanei. Povestea ei este despre putere, dorință și prețul pe care trebuie să-l plătești când inima ta refuză să asculte de regulile tronului. Era anul 1385 când Isabel a traversat granița Franței pentru prima dată. Avea doar 14 ani, dar privirea ei conținea deja ceva ce făcea bărbații maturi să-și uite propriul nume. Părul ei blond curgea pe umeri ca un râu de aur topit, iar pielea albă părea sculptată din marmură de artiștii cerului. Ducele Filip de Burgundia, cel care a escortat-o spre Paris, a mărturisit mai târziu că în toate cele 7 zile de călătorie nu a putut să o privească direct în ochi, de teamă să nu-și trădeze propriile gânduri interzise. Parisul o aștepta cu strălucirea unei capitale nebunești, de bogată și putere. Turnurile Palatului Regal se înălțau deasupra orașului ca niște uriași de piatră, iar Seineul șerpuia prin inima capitalei ca o venă plină de viață și mistere. Dar ceea ce nimeni nu i-a spus tinerei Isabel era că bărbatul pe care urma să-l ia de soț, regele Carol al VI-lea, suferea de o boală care transforma regii în umbre. Intervalele de luciditate ale regelui erau din ce în ce mai rare, iar când întunericul îi cuprindea mintea, el credea că este făcut din sticlă și că se va sparge dacă cineva îl atinge. Prima noapte când l-a văzut pe Carol în timpul unui episod de nebunie, Isabel a înțeles că tronul Franței venea cu un preț pe care nimeni nu îl explicase. Regele se ascunsese sub un pat, tremurând, convins că dușmanii invizibili îl urmăreau prin pereți. Ochii lui speriați au întâlnit-o pe ea, frumoasa lui nevastă, dar n-au recunoscut-o. Pentru el, ea era doar o altă fantomă în palatul plin de umbre. În acea noapte, Isabel a plâns pentru prima dată de când părăsise Bavaria, nu din milă pentru soțul ei nebun, ci din furie pentru viața care îi se furase. Ea fusese educată să fie regină, să comande, să inspire, să fie adorată. Dar cum poți să fii adorată de un bărbat care uită cine ești din ceas în ceas? Lunile care au urmat au fost un calvar de singurătate îmbrăcată în mătase și aur. Isabel dădea naștere copiilor regelui în camera ei, rece și mare, înconjurată de moașe și preoți, dar fără căldura unui soț care să-i țină mâna. Carol venea la ea doar când consilierii îl forțau, când luciditatea îi revenea pentru câteva ore sau zile. În acele momente scurte, el era blând, aproape timid, și o privea cu o tristețe care o făcea pe Isabel să simtă ceva ciudat, nu dragoste, ci ceva mai aproape de compasiune. Dar compasiunea nu aprinde focul în sângele unei femei de 20 de ani. Curtea regală era un teatru al ipocriziei. Nobilii se închinau în fața Isabelei în fiecare dimineață, dar seara șoptit la colțuri despre cum tânăra regină petrece prea mult timp privind pe fereastră, despre cum zâmbetul ei părea tot mai forțat, despre cum mâinile ei tremurau când țesea în singurătate. Ducii și conții se luptau pentru putere în jurul tronului gol, pentru că un rege nebun nu este un rege, este doar un simbol pe care cine e mai puternic îl manevrează. Și acolo, în acel vid de putere și dorință neîmplinită, a apărut el. Ducele Ludovic de Orleans, fratele regelui Carol. Ludovic era tot ceea ce Carol nu era. Înalt, cu umeri largi, cu o voce care răsuna în săli ca tunetul înainte de furtună. Părul lui negru cădea în valuri peste frunte, iar ochii lui verzi aveau ceva hipnotic, ceva primejdios.
Avea 28 de ani și era deja cunoscut ca cel mai mare seducător din Franța. Se spunea că nicio femeie nu-i putuse rezista mai mult de 3 zile. Isabel hotărâse să fie prima. Prima lor întâlnire reală, nu protocoalele regi de la curte, ci adevărata întâlnire, a avut loc într-o seară de vară, când căldura făcea aerul din palat aproape irespirabil. Isabel se plimba singură prin grădină, încălcând toate regulile etichetei regale. Purta o rochie simplă de inalb, fără coroana, fără bijuteriile grele. Voia să fie doar Isabel pentru câteva minute, nu regina unei țări care se destrăma. Ludovic a apărut din umbra unui arbore, ca un demon elegant din basme. Purta doar o cămașă slăbită la piept, iar transpirația făcea materialul să-i se lipească de corp. S-au privit timp de câteva secunde care păreau ore întregi. Apoi el a zâmbit, un zâmbet periculos, plin de promisiuni pe care un om cu onoare nu ar fi trebuit să le facă reginei propriului frate. "Măria ta umblă singură prin întuneric?" a întrebat el, cu o voce atât de joasă încât parcă venea din pământ. Este periculos pentru o femeie atât de frumoasă să fie neapărată. Isabel a simțit cum ceva se aprinde în pieptul ei, ceva ce dormise prea mult timp. "Și cine anume ar putea să mă apere, ducele meu? Tu, care ești cel mai mare pericol din acest palat." Râsul lui a fost ca un gheară care zgârie mătasea. "Cunoașteți prea multe despre mine, doamnă, dar întrebarea este, vreți cu adevărat protecție sau căutați altceva?" Ea ar fi trebuit să plece. Orice femeie cu judecată ar fi întors spatele și s-ar fi dus înapoi în siguranța camerei ei. Dar Isabel nu mai era acea fată de 14 ani care ajunsese la Paris plină de speranțe naive. Acum era o femeie care înțelesese că viața e prea scurtă pentru a fi trăită în singurătate din cauza unei coroane. "Nu caut nimic," a răspuns ea, dar vocea îi tremura ușor. "Dar dacă aș căuta, ai fi tu suficient de curajos să-mi oferi ceea ce nu pot cere?" Ludovic s-a apropiat de ea atât de încet, încât Isabel putea număra fiecare pas. Când a fost suficient de aproape pentru ca ea să simtă căldura trupului lui, el s-a oprit. Mâna lui s-a ridicat, dar nu a atins-o. A rămas suspendată în aer, la 1 centimetru de obrazul ei, ca o promisiune neterminată. "Tot ceea ce dorește inima voastră, măria voastră," a șoptit el. "Doar trebuie să-mi spuneți când și unde." Isabel știa că acel moment va schimba totul. Un cuvânt, o mișcare, și ea va trece o linie pe care nu o va mai putea întoarce. Dar când ai dormit în pat rece ani de zile, când ai fost atinsă doar de datorie și niciodată de dorință, când privirea unui bărbat te face să simți din nou că ești vie, ce altceva poți alege? Ea nu i-a răspuns cu cuvinte, doar s-a întors și a plecat spre palat. Dar înainte să dispară în întuneric, s-a uitat înapoi o singură dată. Acel singur moment a fost suficient. Ludovic a înțeles. În noaptea aceea, Isabel nu a dormit. Stătea la fereastră privind stelele și simțea cum tot corpul îi tremura de anticipare și frică. Știa că ceea ce începuse în acea grădină nu poate fi oprit. Era ca un râu care sparge digul. Odată ce începe să curgă, nimic nu-l mai poate opri până ce inundă totul. La 3 zile după acea întâlnire, Ludovic i-a trimis un mesaj prin slujnica ei de încredere. Era doar o singură linie scrisă cu cerneală neagră pe hârtie fină. "Camera turnului de nord. Miază noapte. Vino singură sau nu veni deloc." Isabela a citit mesajul de 10 de ori, apoi l-a ars în flacăra lumânării. A privit cum cuvintele se transformă în cenușă, exact cum și ultimele urme ale nevinovăției ei se topeau. Știa că dacă merge la acea întâlnire, nu va mai fi niciodată aceeași. Dar dacă nu merge... Miază noaptea o găsea pe Isabel îmbrăcată într-o mantie cu glugă, străbătând culoarele întunecate ale palatului ca o fantomă. Inima îi bătea atât de tare, încât era sigură că paznicii o vor auzi. Dar palatul dormea, sau cel puțin pretindea că doarme. În astfel de locuri, toată lumea știe totul, dar toată lumea preface că nu vede nimic. Camera din turnul de nord era îndepărtată, folosită doar pentru depozitarea vechilor tapiserii și mobilier uitat. Când Isabel a deschis ușa, a găsit-o luminată de 10 de lumânări. Ludovic stătea lângă fereastră, silueta lui desenată de lumina lunii de afară.
Când s-a întors către ea, privirea lui a avut o intensitate care a făcut-o pe Isabel să se oprească în prag. Am crezut că nu vei veni, a spus el încet. Am crezut și eu, a răspuns Isabel, dându-și jos gluga. Părul ei auriu a curs liber pe umeri, iar în lumina lumânărilor părea că tot trupul ei strălucește. Ludovic s-a apropiat de ea, dar de data asta nu s-a oprit. Mâna lui s-a ridicat și în sfârșit, a atins-o. Degetele lui au urmărit linia maxilarului ei, apoi au coborât încet pe gâtul ei alb. Isabel a închis ochii, simțind cum fiecare celulă din corpul ei se trezește la viață după ani de somn forțat. Știi ce riști fiind aici?" a întrebat el, vocea lui groasă de emoție. Dacă cineva află, atunci o să ardem amândoi," a șoptit Isabel, dar cel puțin o să ard simțind ceva. Ce s-a întâmplat în acea noapte în turnul de nord, nimeni nu va ști vreodată cu exactitate. Dar când Isabel a ieșit din cameră la primele ore ale dimineții, nu mai era aceeași femeie care intrase. Mersul ei era diferit, privirea ei era diferită, chiar și modul în care respira părea schimbat. Ea descoperise ceva pe care toată educația ei regală încercase să îl ascundă. Că există o putere în plăcere, că există o libertate în a te abandona dorințelor, că există o viață dincolo de datorie și protocol. Și așa a început cea mai scandaloasă poveste de dragoste din istoria Franței. Isabel și Ludovic au devenit amanți în secret, întâlnindu-se ori de câte ori puteau, în camere uitate, în grădini întunecate, în pavilionul de vânătoare din afara Parisului. Fiecare întâlnire era un dans cu moartea, pentru că ce făceau ei nu era doar adulter, era trădare regală. Pedeapsa pentru o regină prinsă în adulter era moarte prin ardere pe rug, dar pericolul doar făcea totul mai intens. Când Ludovic o săruta în umbra unui pilon de piatră, ascunși de ochii curții, Isabel simțea cum tot sângele ei fierbe. Când mâinile lui o atingeau sub mesele lungi de la banchetele regale, sub faldurile rochilor ei luxoase, ea trebuia să se muste buzele până la sânge ca să nu scoată un sunet. Fiecare privire schimbată peste o sală plină de nobili era un secret împărtășit. Fiecare zâmbet era o promisiune pentru noaptea următoare. Curtea a început să bănuiască. Este imposibil să ascunzi o pasiune atât de intensă complet. Modul în care Isabel radia când Ludovic intra într-o sală. Modul în care el găsea mereu un motiv să fie aproape de ea. Modul în care conversațiile lor, deși perfect politicoase în aparență, aveau o subtilitate care făcea aerul din jur să pară electric. Șoaptele au început să circule prin curte ca șerpii prin iarbă. Ducele Ioan de Burgundia, vărul și dușmanul lui Ludovic, a fost primul care a îndrăznit să vorbească despre asta deschis. Într-o seară, la un consiliu restrâns, când regele Carol era din nou pierdut în nebunie și închis în camerele lui, Ioan s-a ridicat și a spus ceea ce toți gândeau, dar nimeni nu îndrăznea să rostească. Regatul nostru este condus de o femeie care și-a uitat jurămintele și de un bărbat care și-a trădat propriul frate. Cât timp o să mai pretindem că nu vedem? Sala a căzut într-o tăcere de moarte. Isabel, care stătea pe tron în absența soțului ei, s-a ridicat încet. Fiecare ochi era pe ea. Era momentul în care putea să salveze totul, cu o negare convingătoare, cu indignare regală, cu amenințări. Dar Isabel era prea obosită să mai mintă. Ducele Ioan, a spus ea cu o voce clară ca cristalul, este periculos să acuzi regina de lucruri pe care nu le poți dovedi. Dar este și mai periculos să uiți că acest regat supraviețuiește nu pentru că regele lui este lucid, ci pentru că cineva trebuie să-l conducă când el nu poate. Întrebarea nu este cui îmi ofer eu compania, ci cine are curajul să țină Franța unită când totul se destramă. Era un răspuns șmecher. Nici nu nega, nici nu confirma, dar mutase conversația de la moralitatea ei personală la supraviețuirea regatului. Dar Ioan nu era prost. Și cine anume ține Franța unită, măria ta? Tu? Sau Ludovic de Orleans, care acum pare să fie mai mult rege decât propriul lui frate? Adevărul era că Ioan avea dreptate. În anii când Carol era pierdut în nebunie, Ludovic devenise practic coregent alături de Isabel. Ei luau decizii împreună, semnau documente împreună, primeau ambasadori împreună.
Pentru oricine privea din afară, Ludovic și Isabel erau adevăratul cuplu regal, nu Isabel și Carol. Și asta făcea totul și mai scandalos și mai periculos. În acea noapte, după consiliu, Isabel l-a chemat pe Ludovic în camerele ei private. Era prima dată când îndrăznea așa ceva. De obicei, ei se întâlneau mereu în locuri neutre, niciodată în spațiile ei personale, dar ea trebuia să vorbească cu el și trebuia să fie un loc unde nimeni nu putea asculta. Când Ludovic a intrat, a găsit-o stând la fereastră, privind peste Parisul întunecat. Lumânările din cameră aruncau umbre dansante pe pereți. Ioan vrea să ne distrugă, a spus Isabel fără să se întoarcă. El caută un motiv să te îndepărteze de la curte și eu sunt acel motiv. Ludovic s-a apropiat de ea și a înfășurat-o în brațe din spate. Isabel s-a lipit de el, simțind căldura și puterea lui. Atunci îl voi ucide pe Ioan, înainte ca el să ne ucidă pe noi, a șoptit Ludovic în părul ei. Nu poți ucide jumătate din nobilimea Franței, a răspuns Isabel. Ei toți cred același lucru ca Ioan, că suntem o rușine pentru coroană. Și nu suntem, a întrebat Ludovic, întorcându-o să-l privească. Isabel, ce facem noi este exact ce spun ei că facem. Suntem amanți. Trădăm pe rege și nu-mi pare rău pentru nimic din toate astea. Isabel l-a privit în ochi și a văzut acolo ceva ce o înspăimânta și o încânta în același timp. El nu arăta nicio rușine, nicio îndoială. Ludovic era un bărbat care își asuma complet pasiunea lui, indiferent de consecințe. Nici mie nu-mi pare rău, a șoptit ea, dar trebuie să fim mai atenți. Dacă ne prind, nu o să ne prindă, a spus Ludovic, sărutând-o, pentru că suntem mai deștepți decât toți ei. Dar nu erau. Sau poate erau, dar destinul avea alte planuri. La 2 săptămâni după acea conversație, ceva s-a întâmplat care a schimbat totul și a făcut imposibil să mai ascundă relația lor. Isabel a rămas însărcinată. La început, ea a sperat că este copilul lui Carol. Regele avea perioade de luciditate când venea la ea, deși erau rare și scurte, dar în adâncul sufletului ei, Isabel știa adevărul. Știa în ce noapte fusese concepută această viață, fusese în pavilionul de vânătoare, când ea și Ludovic petrecuseră o noapte întreagă împreună, când el o făcuse să simtă lucruri pe care nu credea că sunt posibile, când trupurile lor se uniseră atât de perfect încât părea că sunt 2 jumătăți ale aceluiași suflet. Când i-a spus lui Ludovic, el a reacționat într-un mod care a șocat-o. Nu s-a îngrijorat, nu s-a speriat. În schimb, ochii lui s-au aprins cu ceva care părea triumf. Un copil, a spus el încet, punându-și mâna pe burtă ei încă plată. Copilul nostru. Ludovic, nu înțelegi? Dacă cineva bănuiește că acest copil nu este al lui Carol, atunci o să fie evident că eu ar trebui să fiu rege, nu el, a spus Ludovic cu o voce joasă și periculoasă. Isabel, gândește-te, Carol nu mai este un rege, este o umbră, iar tu și cu mine, noi conducem deja acest regat. De ce să nu facem oficial ceea ce deja este adevărat? Isabel s-a îndepărtat de el, șocată. Vorbești despre a-l înlătura pe rege, despre trădare. Vorbesc despre a salva Franța, a spus Ludovic, și despre a fi împreună nu în umbră, ci în lumină. Era visul nebun al unui bărbat ambițios sau era singura soluție logică? Isabel nu știa. Tot ce știa era că, purtând copilul lui Ludovic în pântecele ei, Isabel nu mai putea pretinde că există cale de întoarcere. În fiecare dimineață, când se trezi și își punea mâna pe burtă, simțea cum viitorul se modelează sub pielea ei. Acest copil era dovada vie a pasiunilor, a trădărilor, a dragostei lor. Depinde de cine privește. Lunile au trecut și burta Isabelei a crescut. Curtea a sărbătorit vestea că regina era din nou însărcinată, că va da naștere unui alt moștenitor pentru casa de Valois. Nimeni nu îndrăznea să spună cu voce tare ceea ce toți șoptit, că regele Carol era atât de pierdut în nebunie, încât în ultima jumătate de an nu fusese văzut apropiindu-se de camerele reginei nici măcar o dată. Doar Ioan de Burgundia a avut curajul să vorbească direct. Într-o zi, când Isabel se plimba prin grădini cu pântecul mare sub rochiile largi, el a apărut în calea ei cu o suită de cavaleri. Măria voastră arată înfloritor, a spus Ioan cu un zâmbet care nu ajungea niciodată la ochi. Este minunat să vezi că regele are încă puterea să-și împlinească datoriile conjugale.
chiar și în starea lui delicată. Isabel s-a oprit și l-a privit calm, deși inima îi bătea furios. Ducele Ioan, insinuările tale devin plictisitoare. Dacă ai ceva de spus, spune-o direct sau taci pentru totdeauna. Ioan s-a apropiat de ea atât de mult, încât doar ea putea auzi următoarele cuvinte. Toată Franța știe că acel copil pe care îl porți nu este al regelui. Este al lui Ludovic. Și când va veni pe lume, când toți vor vedea cât de mult seamănă cu adevăratul său tată, ce vei face atunci? Ce minciuni vei mai spune? Isabel a simțit cum sângele îi îngheață în vine. Hai ieși din calea mea, a șoptit ea cu o voce atât de joasă și periculoasă, că până și Ioan a făcut un pas înapoi. Dar el avea dreptate. Când copilul s-a născut în luna martie a anului 1400, toată lumea care l-a văzut a știut imediat adevărul. Era un băiat puternic și sănătos, dar părul lui era negru ca noaptea, exact ca al lui Ludovic. Copiii anteriori ai Isabelei moșteniseră culoarea blondă a ei sau căpriul deschis al lui Carol. Dar acest băiat era imaginea întocmită a ducelui de Orleans. Isabel l-a numit Jean, dar curtea i-a dat rapid un alt nume, unul șoptit în colțuri și pe culoare, bastarul frumos. Pentru că, într-adevăr, chiar de la naștere, copilul avea o frumusețe stranie și intensă, care nu semăna cu nimeni din familia regală, ci doar cu un singur om. Carol, în una din rarele lui zile de luciditate, a venit să vadă copilul. Isabel tremura când soțul ei s-a aplecat asupra leagănului. Regele a privit mult timp la bebelușul cu păr negru, apoi s-a uitat la Isabel cu ochi triști și obosiți. Este frumos, a spus Carol încet. Îmi doresc să fie al meu. Îmi doresc atât de mult să fie al meu. Erau cuvintele unui om care știa adevărul, dar era prea obosit să mai lupte. Isabel a simțit ceva ciudat în acel moment, nu rușine, nu vinovăție, ci milă. Milă pentru acest bărbat blând care fusese blestemat cu o minte spartă și o soție care nu-l putea iubi. Dar mila nu schimbă nimic. În săptămânile care au urmat nașterea lui Jean, tensiunile de la curte au explodat. Ioan de Burgundia a început să adune aliați, pregătind o mișcare împotriva lui Ludovic. Toată Franța se diviza în două tabere, cei care susțineau Casa de Orleans, unde Ludovic și Isabel conduceau practic regatul, și cei care susțineau Casa de Burgundia, care voiau să curețe curtea de scandalul acestei relații adulterine. Într-o noapte de noiembrie a anului 1406, Ludovic călărea singur prin străzile întunecate ale Parisului după o ședință târzie a Consiliului. Era însoțit doar de câțiva servitori. Nu a văzut umbrelele care s-au mișcat în beznă. Nu a auzit pașii până când a fost prea târziu. 15 bărbați mascați au ieșit din întuneric cu săbii și topoare. Ludovic a încercat să scoată propria sa armă, dar era înconjurat. Primul lovit l-a doborât de pe cal. Al doilea i-a spart brațul. Al treilea. Au fost necesare 18 lovituri pentru a-l ucide pe Ludovic de Orleans. Asasinii au fost profesioniști, au lucrat rapid și în tăcere, apoi au dispărut în noaptea Parisului ca fantomele. Când paznicii au găsit corpul, sângele lui se scurgea deja în șgheaburile străzii, neagră sub lumina lunii. Isabel a aflat dimineața următoare. Era în camerele ei, jucându-se cu micul Jean, când o slujnică a intrat plângând. Prima dată, Isabel nu a înțeles cuvintele prin hohote. Apoi a înțeles și lumea ei s-a prăbușit. Țipătul ei a fost auzit în tot palatul. Un țipăt de animal rănit mortal, un sunet atât de plin de durere, încât chiar și cei care o urau pe Isabel au simțit un fior pe șira spinării. Ea s-a prăbușit pe podea, strângând copilul la piept, șoptind numele lui Ludovic iar și iar până când vocea i s-a rupt complet. Nu a mâncat timp de 7 zile. Nu a vorbit. Stătea doar în cameră, uitându-se în gol, ținându-l pe Jean strâns. Slujnicele îngrijorate șoptit că regina își pierduse mințile, exact ca soțul ei, dar Isabel nu era nebună. Era spartă. Există o diferență. Când în sfârșit a ieșit din cameră, era o femeie diferită. Frumusețea ei era încă acolo, dar acum era rece, ca marmura unei statui. Ochii ei nu mai aveau acea scânteie de viață. Ludovic fusese ucis și cu el murise tot ce făcuse inima ei să bată.
Toată lumea știa cine ordonase uciderea, chiar dacă nu exista dovadă. Ioan de Burgundia își ascunsese bucuria, dar nu perfect. În săptămâna care a urmat asasinatului, puterea lui la curte crescuse enorm. Nobilii care îl susțineau pe Ludovic erau acum îngrijorați și tăceau. Fără Ludovic, Isabel era vulnerabilă, dar ei subestimaseră-o pe regina bărbiei. Pentru că Isabel nu era doar o femeie frumoasă care își pierduse amantul, era o supraviețuitoare, o jucătoare de politică formată în cea mai periculoasă curte din Europa. Și acum avea un motiv să lupte, răzbunare. Isabel a început să-și construiască propriul său alianță. A folosit tot ce învățase în anii când condusese Franța alături de Ludovic. A oferit poziții și titluri celor loiali. A făcut promisiuni celor care ezitau. A folosit propriul său corp când era necesar, nu că făcea din nou dragoste cu cineva, pentru că acea parte a ei murise odată cu Ludovic, dar un zâmbet în locul potrivit, o privire lungă, o mână pe brațul unui duce puteau fi arme la fel de puternice ca săbiile. Și lent, foarte lent, echilibrul puterii a început să se schimbe din nou. Dar Ioan nu era prost, el vedea ce făcuse Isabel și a înțeles că trebuia să acționeze înainte ca ea să devină prea puternică. În anul 1409, el a făcut o mișcare îndrăzneață. A intrat în Paris cu o armată. A preluat controlul orașului și, practic, a luat-o prizonieră pe Isabel în propriul ei palat. Pentru prima dată în viața ei, Isabel a știut ce înseamnă frica adevărată. Nu frica de scandal sau de rușine, ci frica de moarte. Ioan avea puterea să o execute pentru adulter, pentru trădare, pentru orice motiv inventat. Avea puterea să-l ucidă și pe micul Jean, bastarul care îi amintea tuturor de scandalul coroanei. Într-o noapte, Ioan a venit personal în camerele ei. Isabel stătea pe un scaun, dreaptă și rece, deși inima îi bătea să iasă din piept. Jean dormea în camera alăturată. "Ai devenit o problemă, Isabel," a spus Ioan turnându-și vin. "O problemă frumoasă, dar totuși o problemă." "Deci ucide-mă," a răspuns Isabel cu o voce plată. "Fă ceea ce faci cel mai bine. Ucizi oameni în întuneric." Ioan a râs. "Nu te voi ucide. Ai devenit prea utilă. Vezi tu, regele Carol este acum atât de nebun încât nu mai poate semna documente. Cineva trebuie să semneze în locul lui. Și cine mai bine decât regina lui iubită?" Isabela a înțeles imediat. Ioan voia să o transforme într-o păpușă, să semneze ceea ce el îi spune să semneze, să vorbească ceea ce el îi spune să vorbească, să devină o fantomă cu coroană. Și dacă refuz, Ioan s-a apropiat de ea și s-a aplecat, punând ambele mâini pe brațele scaunului, înconjurând-o. Dacă refuzi, Jean va avea un accident tragic. Copiii sunt atât de fragili, nu-i așa? Atâtea lucruri teribile li se pot întâmpla. Isabel l-a privit în ochi și pentru prima dată Ioan a văzut acolo ceva care l-a făcut să simtă un fior de nesiguranță. Ochii ei nu mai erau triști sau înfricoșați. Erau răi și reci ca gheața. "Îmi vei părea rău pentru asta," a șoptit ea. "Poate nu azi, poate nu mâine, dar va veni o zi când vei regreta că nu m-ai ucis când ai avut șansa." Ioan s-a dat înapoi și a râs, dar râsul suna forțat. Amenințări goale din partea unei femei înfrânte, dar nu erau goale, pentru că Isabel tocmai hotărâse ceva în acel moment, ceva care va schimba cursul istoriei Franței. Dacă nu putea să-l distrugă pe Ioan prin putere directă, îl va distruge prin ceva mult mai periculos, prin alianțe pe care nimeni nu le-ar fi putut prevedea. Isabel și-a amintit de ceva ce Ludovic îi spusese odată, într-una din nopțile lor de pasiune și conspirație. În politică, ca și în dragoste, cel mai puternic instrument nu este forța, ci seducția. Faci pe oameni să-ți dorească să te ajute. Așa că Isabel a început să joace cel mai periculos joc din viața ei. În public, ea era supusă, semna documentele pe care Ioan îi le prezenta. Participata la ceremonii cu zâmbet sticlos, părea a fi perfect regina păpușă pe care Ioan o dorea. Dar în secret, în conversații șoptite cu ambasadori, în scrisori trimise noaptea către duci din provincii îndepărtate, ea țesea o plasă care va prinde eventual Casa de Burgundia în propriile ei capcane. Armata ei secretă era cea mai neașteptată. Regina folosea frumusețea și reputația ei scandaloasă ca arme.
Pentru că dacă era deja considerată o femeie fără morală, de ce să nu folosească acest lucru în avantajul ei? Bărbații care credeau că o pot manipula pentru că era doar o femeie destrăbălată, descoperit prea târziu că erau ei manipulați. Henri de Navarre, un duce tânăr și ambițios din sud, a fost primul. El venise la Paris căutând alianță cu Ioan, dar Isabel l-a interceptat la un banchet. Purta o rochie roșie ca sângele, cu decolteu adânc și părul ei blond era împletit cu rubine. Când s-a apropiat de Henri, toți ochii din sală erau pe ea. "Ducele de Navarre," a spus ea cu o voce joasă și catifelată. "Am auzit că sunteți un om care știe să recunoască oportunitatea când o vede." Henri, care avea 26 de ani și credea că a văzut totul, s-a găsit brusc incapabil să vorbească coerent. Regina care sta în fața lui era legendă vie, femeia care sedusese pe fratele regelui, care născuse un bastard în palat, care supraviețuise scandaluri care ar fi distrus pe oricine altcineva. Și acum îl privea pe el cu ochi care promiteau, ce anume? "Măria voastră," a reușit să spună. "Sunt onorat." Isabel a zâmbit, nu un zâmbet politicos de la curtea regală, ci ceva mai primejdios. "Puteți fi mai mult decât onorat, ducele meu. Puteți fi puternic, dar trebuie să știți să alegi tabăra potrivită." A petrecut următoarea oră șoptind cu Henri într-un colț semi-întunecat al sălii de bal, în timp ce Ioan de Burgundia îi privea cu suspiciune din celălalt capăt al încăperii. Ce îi promitea Isabel lui Henri? Teritorii? Titluri? Sau ceva mai personal? Nimeni nu știa exact, dar când Henri a părăsit Parisul 3 zile mai târziu, nu a semnat alianță cu Ioan. În schimb, armatele lui au devenit disponibile pentru cauza reginei. Același model s-a repetat cu alții. Conrad de Toulouse, Filip de Anjou, Renaud de Bretagne. Unul câte unul, ducii și conții Franței au fost atrași în orbita Isabelei. Unii veneau pentru putere, alții pentru avantaje politice. Dar toți rămâneau pentru același motiv. Isabel avea ceva magnetic, o combinație de frumusețe, inteligență și pericol care îi făcea pe bărbați să vrea să-i câștige favoarea. Ioan a observat evident. Într-o întâlnire privată, el a confruntat-o direct. "Ce joc joci, Isabel?" a cerut el să știe. "Crezi că nu văd cum aduni alianțe? Crezi că nu înțeleg ce faci?" Isabel stătea la fereastră privind pe Sena. Nu s-a întors când i-a răspuns. "Joc jocul supraviețuirii, Ioan, același joc pe care îl joci și tu. Diferența este că eu sunt mai bună la el. Ești o curvă care se ascunde în spatele unei coroane," a spus Ioan cu venin. "Ludovic te-a transformat într-una și nu ai învățat nimic din moartea lui." Acum Isabel s-a întors și privirea ei l-a făcut pe Ioan să-și dorească să nu fi spus nimic. "Ludovic mi-a învățat că în această lume singura diferență între un erou și un trădător este cine câștigă la final. Și eu intenționez să câștig, Ioan, chiar dacă trebuie să devin exact monstrul pe care tu crezi că sunt." Dar era mai mult decât politică și alianțe. Isabel descoperea că în absența dragostei, puterea poate umple golul, nu complet, niciodată complet, dar suficient pentru a continua să trăiești. În fiecare dimineață se trezea și își punea coroana, și acea coroană devenise singurele lucru care o ținea împreună. Jean, copilul ei cu Ludovic, crescuse și devenise un băiat frumos și inteligent. Avea 9 ani acum și începea să înțeleagă că este diferit de ceilalți copii regali. Copii cruzi de la curte îi spuneau bastard, când adulții nu auzeau. Jean venea plângând la mama lui și Isabel îl ținea strâns și șoptit. "Nu le da satisfacția de a te vedea plângând. Ei te numesc bastard pentru că se tem de tine, pentru că ai ceva ce ei nu vor avea niciodată. Tu ești născut din pasiune adevărată, nu din datorie rece. Tu ești dovada că am iubit pe cineva atât de mult încât am fost dispusă să risc totul și asta te face mai puternic decât toți ei la un loc." Jean se uita la mama lui cu adorație. Pentru el, Isabel nu era o regină scandaloasă sau o adulteră, era totul. Și Isabel și-a dat seama că dacă nu pentru ea însăși, trebuie să câștige pentru el. Pentru că ce viitor avea Jean într-o Franță controlată de Ioan de Burgundia? Ioan îl ura pe Jean pentru că era amintirea vie a lui Ludovic. În anul 1412, când Jean avea 13 ani, Ioan a făcut o greșeală fatală. L-a lovit pe băiat în fața întregii curți, numindu-l spurcăciunea lui Orleans.
și spunând că n-ar trebui să existe. Isabel a fost acolo și a văzut totul. A văzut cum fiul ei, băiatul ei mândru și frumos, a fost umilit în fața tuturor. A văzut lacrimi pe care Jean încercau din toate puterile să le ascundă. Și ceva în Isabel s-a rupt definitiv. În noaptea aceea, ea a scris o scrisoare. A scris-o cu mâna care tremura de furie, dar cuvintele erau clare și hotărâte. Scrisoarea era adresată regelui Angliei, Henri al V-lea, inamicul mortal al Franței. În acea scrisoare, Isabel oferea ceva de neimaginat. Ea invita regele englez să invadeze Franța. Îi promitea că nu va întâmpina rezistență la Paris dacă vine. Mai mult îi oferă ceva și mai scandalos. Dacă îl ajută să o scape de Ioan și să-i asigure viitorul sigur pentru Jean, ea va semna un tratat care va face pe Henri moștenitorul tronului francez în locul propriilor ei fii legitimi cu Carol. Era trădare la cel mai înalt nivel. Era o mamă sacrificând viitorul copiilor ei legitimi pentru copilul ei bastard. Era o regină dispusă să vândă propria țară pentru răzbunare. Dar Isabel nu mai păsa. Ioan ucisese pe singurului bărbat pe care îl iubise vreodată și acum amenința pe unicul lucru rămas care îi dădea viață, Jean. Henri al V-lea a primit scrisoarea și nu-i venea să creadă norocul lui. Regina Franței îi oferea țara pe tavă. A mobilizat imediat armata și în anul 1415 forțele engleze au debarcat în Normandia. Ce a urmat a fost cel mai umilitor dezastru din istoria franceză. Bătălia de la Azincourt, unde cavaleria franceză a fost măcelărită de arcașii englezi, apoi înaintarea inexorabilă a lui Henri către Paris. Și pe tot parcursul, Isabel făcuse exact ce promisese, a împiedicat rezistența, a deschis porți, a convins aliați să nu lupte. Ioan de Burgundia a înțeles prea târziu ce făcuse Isabel. Când a venit la ea furios și disperat cerând explicații, ea stătea calmă pe tron cu Jean lângă ea. Tu ai început acest război când l-ai ucis pe Ludovic, a spus Isabel. Acum îl termin eu. Ai trădat Franța, a țipat Ioan. Ai adus englezii asupra propriei tale țări. Am salvat pe fiul meu, a răspuns Isabel rece. Restul nu contează. În anul 1420, tratatul de la Troyes a fost semnat. Henri al V-lea a fost declarat moștenitor al tronului Franței. Proprii fii legitimi a Isabelei cu Carol au fost dezmoșteniți. Jean, bastarul, a primit titluri și pământuri care îl făceau unul dintre cei mai bogați nobili din regat. Iar Ioan de Burgundia, Ioan a fost asasinat în anul 1419 pe un pod exact cum ucisese el pe Ludovic. Nimeni nu a putut dovedi că Isabel ordonase uciderea, dar toată lumea știa. Era prea perfect, prea simbolic pentru a fi coincidență. Când Isabel a auzit vestea, nu a arătat nicio emoție. Doar a închis ochii pentru un moment lung și a șoptit un singur cuvânt: Ludovic. După 15 ani, amantul ei fusese răzbunat. Dar ce preț plătise Franța pentru răzbunarea ei? Parisul, în anul 1422, era o cetate divizată, o capitală care nu mai știa cui aparține. Standardele engleze fluturau alături de cele franceze pe ziduri, iar în străzi se auzeau atât limba lui Shakespeare cât și limba lui Molière. Isabel privea această scenă din ferestrele palatului, acum o femeie de 47 de ani, și se întreba uneori dacă răzbunarea meritase prețul ei. Carol al VI-lea, soțul ei nebun, trăia încă, o fantomă care rătăcește prin palat, uneori nerecunoscând chiar și pe propriile lui copii. Isabel se ocupa de el cu o blândețe stranie, o răbdare pe care nimeni n-ar fi anticipat-o de la femeia cunoscută drept cea mai scandaloasă regină din istorie. Poate pentru că, în felul lui distorsionat, Carol fusese singura persoană din viața ei care niciodată nu o judecase. În momentele lui de luciditate, el o privea cu ochi triști, dar fără ură. Știu ce ai făcut, i-a spus el într-una din acele zile clare. Pentru Jean, pentru Ludovic. Știu totul, Isabel. Ea se așteptase la furie, la acuzații. În schimb, Carol doar îi luase mâna cu degetele lui tremurânde. Îmi pare rău că nu am putut fi ceea ce aveai nevoie să fiu, continuase el. Îmi pare rău că mintea mea m-a trădat și te-a forțat să cauți altundeva ceea ce eu nu puteam să-ți ofer.
Isabel plânsese atunci, prima oară în ani de zile. Nu pentru Carol, nu pentru ea însăși, ci pentru tot haosul și durerea pe care o viață întreagă de alegeri imposibile o crease. Dar lacrimile nu schimbă istoria. Tratatul de la Troyes era semnat, iar Henri al V-lea era acum rege al ambelor țări, Anglia și Franța. El se căsătorise chiar cu Catherine, fiica Isabelei, făcându-și poziția și mai legitimă. Isabel asistase la nuntă cu o expresie impenetrabilă, privind pe fiica ei devenind instrumentul final al propriilor ei intrigi. Jean, acum un tânăr de 26 de ani, devenise un cavaler redutabil. Purta armele cu aceeași grație cu care tatăl lui purta 6 mantii de mătase. Avea ochii verzi ai lui Ludovic, părul negru, zâmbetul periculos. Femeile curții îl iubeau, bărbații îl respectau, iar dușmanii îl temeau. Isabel se uita la el și vedea pe Ludovic înapoi de la morți și inima ei se rupea și se vindeca în același timp. Dar nu toată Franța acceptase înfrângerea. În sud, un tânăr prinț, delfinul Charles, fiul legitim al Isabelei și al lui Carol, refuza să recunoască tratatul de la Troyes. El își construia propria armată, pregătindu-se să lupte pentru tronul pe care mama lui îl vânduse englezilor. Isabel nu văzuse pe Charles de ani de zile. El o ura cu o pasiune care era aproape admirabilă. În anul 1422, Henri al V-lea a murit brusc de dizenterie, la doar 35 de ani. Victoria lui glorioasă peste Franța s-a dovedit a fi scurtă. Și acum ironia supremă. Moștenitorul său era un bebeluș de doar 9 luni, Henri al VI-lea, copilul Catherinei, nepotul Isabelei. Franța era condusă de un bebeluș englez. Delfinul Charles strângea armată în sud. Iar Isabel se găsea în mijlocul unui război civil, pe care propriile ei acțiuni îl crease. Jean a venit la ea într-o noapte, înarmat și gata pentru luptă. Delfinul atacă din sud, spuse el. Trebuie să decidem de partea cui suntem. Isabel îl privea pe fiul ei, produsul pasiunii ei interzise, motivul pentru care trădase o națiune întreagă. De partea cui vrei tu să fii? Întrebă ea încet. De partea ta, răspunse Jean fără ezitare, întotdeauna. Dar realitatea era că nu mai era vorba despre părți. Era despre supraviețuire în mijlocul haosului pe care Isabel îl dezlănțuise. Nobilii francezi se luptau între ei, englezii încercau să-și mențină controlul, iar poporul obișnuit suferea foamea și violența unui război fără sfârșit. Și apoi, în anul 1429, a apărut ea, o fată țărancă de 17 ani din Lorena, care pretindea că aude voci de la Dumnezeu. Numele ei era Ioana de Arc. Când Isabel a auzit prima dată de Ioana, a râs un râs amar. O altă femeie care crede că poate schimba destinul Franței, bine i-a primit. Dar Ioana nu era ca Isabel. Unde Isabel folosise seducție și manipulare, Ioana folosea credință și sabie. În câteva luni scurte, această fată simplă reușise să facă ceea ce toți generalii Franței nu putuseră. A spart asediul Orleansului și a început să întoarcă războiul în favoarea delfinului Charles. Isabel urmărea ascensiunea rapidă a Ioanei cu sentimente amestecate. Pe de o parte era fascinată de acest fenomen, o femeie care îngenunchea bărbați nu prin frumusețe, ci prin pură forță de voință. Pe de altă parte, Ioana reprezenta totul ce Isabel nu mai era. Tinerețe, inocență, credință pură în ceva mai mare decât ambițiile personale. Când delfinul Charles a fost în sfârșit încoronat ca rege Carol al VII-lea la Reims, cu Ioana de Arc stând lângă el în armură strălucitoare, Isabel a știut că pierduse. Tratatul de la Troyes era mort. Fiul ei legitim era acum rege, iar englezii erau în retragere. A trimis o scrisoare către Charles, primul mesaj după ani de tăcere. În ea scria simplu: "Fiul meu, iartă-mă. Tot ce am făcut pentru dragoste și răzbunare. Dacă aș putea întoarce timpul, nu știu dacă aș alege diferit. Dar știu că îmi pare rău pentru durerea pe care ți-am cauzat-o." Charles nu i-a răspuns niciodată. Isabel trăia acum în izolare practic completă în palat. Carol murise în cele din urmă în anul 1432, eliberat în sfârșit de închisoarea minții lui Fragmente. Isabel asistase la înmormântarea lui și simțise ceva ce nu se așteptase: pierdere.
Nu pierderea unui soț iubit, ci pierderea ultimului om care o cunoscuse când era încă tânără și plină de speranțe. Jean rămânea loial, dar și el avea propria viață acum, soție, copii, responsabilități. Isabel îl privea jucându-se cu copiii lui și vedea ecouri ale fericirii pe care ea și Ludovic ar fi putut-o avea într-o lume diferită. Într-o seară de toamnă târzie, Isabel stătea singură în camera unde se întâlnise cu Ludovic pentru prima dată, turnul de nord, nefolosit de decenii. Lumânările fuseseră înlocuite de colburi de păianjeni, iar tapiseria pe care o atinseseră împreună atunci, în acea noapte de vară când totul începuse, era acum decolorată și mâncată de molii. Isabel și-a trecut degetele peste materialul fragil și a închis ochii, încercând să simtă din nou ceea ce simțise atunci. Tinerețea, pasiunea, speranța nebună că dragostea poate cuceri orice, dar nu simțea nimic decât o oboseală profundă. În acel moment, ușa s-a deschis. Isabel s-a întors brusc, inima bătându-i mai repede, o veche reflexe din zilele când astfel de întâlniri secrete puteau însemna moartea. Dar era doar Jean. "Mama," a spus el încet intrând în cameră, "te căutam peste tot. Ce faci aici, în această parte uitată a palatului?" Isabel l-a privit, bărbatul în care crescuse copilul ei, ultima legătură vie cu Ludovic. "Îmi amintesc," a răspuns ea simplu. "Îmi amintesc când eram tânără și proastă și credeam că dragostea este suficientă." Jean s-a apropiat de ea și a luat-o în brațe, un gest neașteptat de tandru din partea unui războinic dur. "Dragostea ta cu tatăl meu a fost suficientă," a șoptit el. "M-a creat pe mine. Asta nu este nimic?" Isabel s-a lipit de fiul ei și a plâns, nu lacrimi de tristețe, ci lacrimi de eliberare. Pentru că Jean avea dreptate. Din tot haosul, din toată suferința, din toată trădarea și sângele a ieșit ceva bun. A ieșit acest bărbat puternic și nobil care o iubea necondiționat, în ciuda a tot ceea ce făcuse. "Trebuie să-ți spun ceva," a continuat Jean, dându-se înapoi ca să o privească în ochi. "Carol al VII-lea m-a chemat la curte. Vrea să facem pace, mama. Vrea să pun capăt dezbinării." Isabela a înghețat. "Și tu ce vrei?" "Vreau ca tu să ai pace înainte să pleci din această lume," a răspuns Jean. "Vreau ca numele tău să nu fie asociat doar cu scandalul și trădarea. Vreau ca lumea să știe că ai fost mai mult decât ceea ce spun poveștile." Dar era prea târziu pentru asta? Isabel avea acum 58 de ani, bătrână pentru acea epocă, ofilită de griji și regrete. Frumusețea care făcuse regii și duci să piardă mințile dispăruse, înlocuită de riduri adânci și păr albit. Dar ochii ei, acei ochi care văzuseră atât de multe, erau încă vii. "Du-te la Carol," a spus ea în cele din urmă. "Spune-i că mama lui cere iertare. Nu pentru mine, pentru că nu merit iertare, ci pentru Franța, care nu merită să sufere pentru greșelile mele." Jean a plecat a doua zi, călărind spre sudul unde Carol îi stabilise curtea. Isabel l-a privit plecând de la fereastră, înghițind lacrimi. Nu știa dacă îl va mai vedea vreodată. Săptămânile au trecut încet. Isabel petrecea zilele plimbându-se prin grădinile palatului, aceleași grădini unde se întâlnise cu Ludovic pentru prima dată. Vorbea cu slujnicele bătrâne care o serveau de decenii, femei care îi știau toate secretele și nu o judecau. Scria scrisori către Catherine, fiica ei regină a Angliei, încercând să repare o relație pe care propriile ei alegeri o fracturase. Și aștepta. Aștepta să vadă dacă Jean va reuși imposibilul, să obțină iertarea unui fiu pe care ea îl dezmoștenise pentru un bastard. Într-o zi de primăvară din anul 1434, Jean s-a întors. Isabel era în grădină când l-a văzut intrând pe poartă. A alergat spre el, ceva ce nu făcuse de ani, cu inima bătând nebunește. "Carol a acceptat," a spus Jean, înainte ca ea să întrebe. "Te-a iertat, mama." A spus că o mamă care iubește atât de mult pe un copil, încât este dispusă să sacrifice totul pentru el, nu poate fi complet rea. Isabel s-a prăbușit în genunchi chiar acolo, în grădină, și a plâns cu hohote. Erau lacrimi de eliberare, de recunoștință, de o iertare pe care nu credea că o merită, dar pentru care era disperată. Jean a ridicat-o blând. "Mai este ceva," a continuat el. "Carol vrea să te vadă.
Vrea să vorbească cu tine înainte să fie prea târziu. Isabel știa ce însemna asta. Corpul ei o trăda, dureri în piept, respirație dificilă, oboseală constantă. Nu mai avea mult timp. Călătoria spre sudul a durat 2 săptămâni și aproape a ucis-o. Dar când în sfârșit a ajuns la Bourges, unde Carol își avea curtea, Isabel a găsit puterea să coboare din litieră cu demnitate regală intactă. Carol al VII-lea, fiul pe care îl văzuse ultima dată când era un băiat de 13 ani, era acum un bărbat de 31 de ani, cu barbă și cunună. O aștepta în sala mare, înconjurat de nobili și consilieri. Isabel a intrat, sprijinită de Jean, și pentru prima dată în viața ei s-a plecat în fața altcuiva cu respect real, nu doar protocol. "Fiul meu," a spus ea încet, "regele meu." Carol a coborât de pe tron și a venit spre ea. Toată sala reținea respirația. Ce va face? Va ierta cu adevărat? Sau era o capcană, o ultimă răzbunare pentru trădarea ei? Carol s-a oprit în fața ei și, sub privirile șocate ale curții, a îngenunchiat în fața mamei lui. "Mama," a spus el, și vocea lui tremura. "Prea mult sânge a curs deja, prea multă suferință a fost. Hai să punem capăt acestui ciclu de răzbunare și durere." A ridicat-o pe Isabel și a îmbrățișat-o, strâns ca un copil care își regăsește mama pierdută. Și Isabel, femeia care sedu Kings and the trădat națiuni, care jucase jocul puterii cu măiestrie nemiloasă, a devenit din nou doar o mamă care își strânge copilul. În acea îmbrățișare ceva s-a vindecat. Nu totul, nu poți vindeca astfel de răni adânci complet, dar suficient pentru ca Isabel să simtă că poate muri în pace. Carol i-a oferit camere în palatul său. Isabel a stat acolo încă 6 luni, slăbind zilnic, dar pașnică pentru prima dată în decenii. Jean venea zilnic. Catherine a venit din Anglia pentru 2 săptămâni prețioase. Chiar și alți copii ai ei, cei pe care îi neglijase pentru Jean, au venit să o vadă. În ultimele ei zile, când Isabel știa că sfârșitul era aproape, i-a chemat pe toți copiii ei în cameră. Jean stătea de o parte, Carol de cealaltă. Catherine ținea mâna ei. "Am trăit o viață pe care o voi regreta până la ultima respirație," a spus Isabel cu vocea slabă. "Dar din acea viață au ieșit voi, fiecare dintre voi frumos și puternic în felul vostru. Dacă există ceva bun pe care l-am făcut, sunteți voi." S-a uitat la Jean. "Tu ai fost prețul cel mai mare pe care l-am plătit pentru dragoste, dar ai fost și comoara cea mai mare pe care am primit-o. Nu regret nicio clipă care te-a creat." Apoi s-a uitat la Carol. "Iar tu ești dovada că iertarea există chiar și pentru cei care cred că nu o merită. Fii un rege mai bun decât am fost eu, regină. Iubește Franța mai mult decât am iubit-o eu. Și nu lăsa ca dragostea să te orbească până când distrugi tot ce atingi." În noaptea de 29 septembrie, anul 1435, Isabel da Baviera și-a dat ultima suflare. Jean ținea o mână, Carol cealaltă. Ultimele ei cuvinte au fost simple. "Ludovic, în sfârșit vin la tine." Moartea Isabelei da Baviera a fost marcată de controverse chiar și în ultimele clipe. Unii spuneau că murise ca o sfântă iertată, alții că murise ca o păcătoasă care scăpase de pedeapsa pe care o merita. Dar toți erau de acord asupra unui lucru. Ea fusese cea mai fascinantă și periculoasă regină din istoria Franței. Înmormântarea a fost stranie, un amestec de pompă regală și austeritate penitentă. Carol a insistat ca mama lui să fie înmormântată cu onoruri regale complete, dar Isabel lăsase instrucțiuni să fie îngropată în haine simple, nu în regaliile de coroană. Poate în sfârșit, la capătul vieții, ea căuta smerenie pe care nu o căutase niciodată în timpul vieții. Jean a stat la mormântul ei timp de 3 zile și 3 nopți, o veghe de doliu care a șocat curtea. Bărbații nu plângeau așa, nu în public, nu pentru atât de mult timp. Dar Jean nu păsa. El pierdea pe singura persoană din lume, care îl iubise necondiționat de la început până la sfârșit. În zilele care au urmat, povestea Isabelei a început să fie rescrisă de cei care au supraviețuit-o. Cronicarii regelui Carol o prezentau ca pe o femeie rătăcită care în sfârșit găsise calea înapoi spre lumină. Englezii o zugrăveau ca pe o trădătoare care vânduse propria țară. Burgundienii
încă o blestemau pentru moartea lui Ioan. Dar adevărul despre Isabel era mai complicat decât oricare din aceste narațiuni simple. Ea fusese o fată de 14 ani, vândută într-o căsătorie imposibilă cu un rege nebun. Devenise o femeie care găsise dragoste în brațele bărbatului nepotrivit. Se transformase într-o regină dispusă să sacrifice orice pentru protejarea acelei iubiri și a fructului ei. Jean și-a dedicat restul vieții restaurării reputației mamei lui. A comandat portrete care să o înfățișeze nu ca pe o seducătoare, ci ca pe o mamă nobilă. A plătit preoți să spună rugăciuni pentru sufletul ei. A scris memorii foarte editate despre viața ei, omițând cele mai scandalose detalii, dar păstrând esența. Isabel fusese o femeie prinsă între datorie și dorință și alegea dorința. În anul 1447, 12 ani după moartea Isabelei, Jean a făcut ceva neașteptat. A construit o capelă mică, în exact locul unde mama lui îl întâlnise pentru prima dată pe Ludovic de Orleans, în grădinile palatului din Paris, acum revenit sub controlul francez. În acea capelă a instalat 2 statui, una a Isabelei, alta a lui Ludovic. Nu erau statui religioase sau regale, erau pur și simplu 2 figuri care se privesc, cu mâinile întinse una spre alta, dar fără să se atingă niciodată complet. Distanța dintre degetele lor era de exact 1 centimetru, atât de aproape de atingere, dar pentru totdeauna separate. Sub statui, Jean a pus o inscripție în latină care traducea aproximativ: dragostea lor a aprins un regat. Cenușa arde încă. Capela a devenit un loc ciudat de pelerinaj. Femeile nefericite în căsătorii veneau să se roage acolo. Poeții veneau să găsească inspirație. Chiar și unii preoți, deși dezaprobau oficial povestea, veneau să reflecteze asupra naturii complexe a păcatului și iubirii. Carol al VII-lea, după ce a consolidat puterea și a alungat englezii definitiv din Franța, a făcut ceva surprinzător în ultimii ani ai domniei sale. A emis un decret care ștergea oficial unele dintre acuzațiile cele mai dure împotriva mamei lui. Nu putea rescrie istoria complet, prea mulți o știau, dar putea oferi nuanță unde fusese doar judecată. Mama mea a făcut alegeri pe care le condamnăm, a spus Carol într-o adunare publică, dar a făcut acele alegeri într-o lume care nu i-a dat alternative reale. O femeie căsătorită cu un rege nebun, abandonată de Dumnezeu și om, ce altceva putea face decât să caute confort unde îl găsea? Nu era scuză completă, dar era mai mult decât majoritatea reginelor adulterine primeau vreodată. Catherine, fiica Isabelei și regină văduvă a Angliei, a scris propriile ei memorii în bătrânețe. În ele a inclus un capitol despre mama ei care era surprinzător de tandru. Descria cum Isabel o vizita în cameră în fiecare seară când era copilă, chiar în cele mai ocupate perioade de intrigi, cum îi cânta cântece din Bavaria natală, cum îi învăța că o femeie trebuie să fie întotdeauna mai deșteaptă decât bărbații din jurul ei, pentru că bărbații au puterea, dar femeile au mintea. Mama mea nu a fost o sfântă, scria Catherine, dar nu a fost nici demonul pe care unii îl zugrăvesc. Era o femeie născută într-o epocă greșită, când inteligența și pasiunea ei nu aveau canal legitim de expresie. Dacă ar fi fost bărbat, am fi numit-o mare strateg. Pentru că era femeie, o numim curvă. Așa e lumea noastră, pe nedrept și crud. Generațiile care au urmat au văzut povestea Isabelei prin prisma propriilor lor timpuri. În renaștere, ea a devenit muză pentru artiști care o zugrăveau ca pe Venus păcătoasă. În epoca iluminismului, filozofii o foloseau ca exemplu despre pericolele pasiunii necontrolate. În epoca romantică, poeții o transformau în eroină tragică, victima unei iubiri imposibile. Dar cine era cu adevărat Isabel? Dincolo de toate interpretările și judecățile, cine era femeia care dormea acum de secole în mormântul ei simplu? Poate cel mai aproape de adevăr a fost Jean, care într-o scrisoare privată către propriul său fiu scria: bunicul tău a fost cel mai mare duce al Franței, iar bunica ta a fost cea mai frumoasă regină. Împreună au creat ceva atât de puternic încât a ars un regat întreg. Pasiunea lor nu cunoștea limite, nici moralitatea,
nici prudența. Și da, au distrus vieți, inclusiv pe ale lor proprii, într-un fel. Dar au trăit. Dumnezeule, au trăit mai intens în zilele lor împreună decât majoritatea oamenilor trăiesc în vieți întregi. Sunt produsul acelei pasiuni și pentru asta voi fi pentru totdeauna recunoscător indiferent de prețul plătit. În anul 1723, cu aproape 3 secole după moartea Isabelei, o tânără scriitoare franceză numită Françoise a descoperit vechile documente despre regina scandaloasă. A petrecut ani cercetând, citind scrisori vechi, studiind cronici și în cele din urmă a scris un roman bazat pe viața Isabelei. Romanul începea cu o scenă în turnul de nord, cu Isabel și Ludovic întâlnindu-se pentru prima dată în secret. Dar se termina nu cu moartea Isabelei, ci cu un epilog imaginar. Isabel și Ludovic, reuniți în cer sau în iad, cartea lăsa ambiguitatea intenționat, dansând împreună pentru eternitate, liberi în sfârșit de coroane și judecăți. Cartea a devenit un bestseller scandalos. Biserica a condamnat-o, curtea regală a interzis-o, dar oamenii obișnuiți, mai ales femeile, au citit-o în secret, trecând exemplare uzate una alteia, recunoscând în Isabel ceva familiar, o femeie care refuza să fie definită doar de datorie, care îndrăznea să dorească mai mult. Astăzi, cu secole după ce cenușa ei s-a transformat în praf, povestea Isabelei da Baviera încă fascineză, pentru că la baza ei nu este doar despre o regină care a avut un amant, este despre alegerea dintre siguranță și pasiune, între acceptare și rebeliune, între o viață trăită prin regulile altora și o viață trăită după propriile dorințe, indiferent cât de destructiv acest lucru ar putea fi. Capela pe care Jean a construit-o a supraviețuit revoluțiilor și războaielor. Stă încă astăzi într-un colț liniștit al unui parc parizian, transformată în monument istoric. Statuile Isabelei și lui Ludovic se privesc încă, degetele lor separate pentru vecie de acel centimetru imposibil. Turiștii vin și fac fotografii, poeții vin și scriu versuri, îndrăgostiții vin și își șoptesc promisiuni. Și uneori, în nopțile foarte liniștite, paznicii spun că pot auzi, dacă ascultă foarte atent, ecoul unui râs de femeie și vocea profundă a unui bărbat, vorbind în franceză veche, amintindu-și despre nopți când dragostea lor făcea ca tot Parisul să pară în flăcări. Isabel da Baviera a murit la 59 de ani, dezonorată și iertată în măsură egală, dar a trăit, a iubit, a suferit, a luptat și la sfârșit, poate asta este tot ce poate oricine face într-o singură viață, să trăiască atât de intens încât ecoul acțiunilor tale răsună prin secole. Mormântul ei poartă o inscripție simplă, aleasă de Carol: Isabel, regină a Franței, mamă, femeie. Nici o mențiune despre scandalurile, trădările, pasiunea. Doar aceste 3 cuvinte, care cuprind tot ce contează cu adevărat la sfârșit. Dar dacă te apleci foarte aproape de piatră, în lumina potrivită, poți vedea ceva sculptat foarte mic sub inscripția oficială, atât de mic încât ar putea fi doar o imperfecțiune în marmură. Sau ar putea fi cuvintele pe care Jean le-a adăugat în secret, știut doar de pietrar: ea a ales dragostea. Și poate, la urma urmei, asta este tot epitaful de care Isabel da Baviera ar fi avut vreodată nevoie. Moartea Isabelei da Baviera a fost marcată de controverse chiar și în ultimele clipe. Unii spuneau că murise ca o sfântă iertată, alții că murise ca o păcătoasă care scăpase de pedeapsa pe care o merita. Dar toți erau de acord asupra unui lucru: ea fusese cea mai fascinantă și periculoasă regină din istoria Franței. Înmormântarea a fost stranie, un amestec de pompă regală și austeritate penitentă. Carol a insistat ca mama lui să fie înmormântată cu onoruri regale complete, dar Isabel lăsase instrucțiuni să fie îngropată în haine simple, nu în regaliile de coroană. Poate în sfârșit, la capătul vieții, ea căuta smerenie pe care nu o căutase niciodată în timpul vieții. Jean a stat la mormântul ei timp de 3 zile și 3 nopți, o veghe de doliu care a șocat curtea. Bărbații nu plângeau așa, nu în public, nu pentru atât de mult timp. Dar Jean nu păsa. El pierdea pe singura persoană din lume,
care îl iubise necondiționat de la început până la sfârșit. În zilele care au urmat, povestea Isabelei a început să fie rescrisă de cei care au supraviețuit-o. Cronicarii regelui Carol o prezentau ca pe o femeie rătăcită care în sfârșit găsise calea înapoi spre lumină. Englezii o zugrăveau ca pe o trădătoare care vânduse propria țară. Burgundienii încă o blestemau pentru moartea lui Ioan. Dar adevărul despre Isabel era mai complicat decât oricare din aceste narațiuni simple. Ea fusese o fată de 14 ani, vândută într-o căsătorie imposibilă cu un rege nebun. Devenise o femeie care găsise dragoste în brațele bărbatului nepotrivit. Se transformase într-o regină dispusă să sacrifice orice pentru protejarea acelei iubiri și a fructului ei. Jean și-a dedicat restul vieții restaurării reputației mamei lui. A comandat portrete care să o înfățișeze nu ca pe o seducătoare, ci ca pe o mamă nobilă. A plătit preoți să spună rugăciuni pentru sufletul ei. A scris memorii foarte editate despre viața ei, omițând cele mai scandalose detalii, dar păstrând esența. Isabel fusese o femeie prinsă între datorie și dorință și alegea dorința. În anul 1447, 12 ani după moartea Isabelei, Jean a făcut ceva neașteptat. A construit o capelă mică, în exact locul unde mama lui îl întâlnise pentru prima dată pe Ludovic de Orléans, în grădinile palatului din Paris, acum revenit sub controlul francez. În acea capelă a instalat 2 statui, una a Isabelei, alta a lui Ludovic. Nu erau statui religioase sau regale, erau pur și simplu 2 figuri care se privesc, cu mâinile întinse una spre alta, dar fără să se atingă niciodată complet. Distanța dintre degetele lor era de exact 1 centimetru, atât de aproape de atingere, dar pentru totdeauna separate. Sub statui, Jean a pus o inscripție în latină care traducea aproximativ: dragostea lor a aprins un regat. Cenușa arde încă. Capela a devenit un loc ciudat de pelerinaj. Femeile nefericite în căsătorii veneau să se roage acolo. Poeții veneau să găsească inspirație. Chiar și unii preoți, deși dezaprobau oficial povestea, veneau să reflecteze asupra naturii complexe a păcatului și iubirii. Carol al VII-lea, după ce a consolidat puterea și a alungat englezii definitiv din Franța, a făcut ceva surprinzător în ultimii ani ai domniei sale. A emis un decret care ștergea oficial unele dintre acuzațiile cele mai dure împotriva mamei lui. Nu putea rescrie istoria complet, prea mulți o știau, dar putea oferi nuanță unde fusese doar judecată. Mama mea a făcut alegeri pe care le condamnăm, a spus Carol într-o adunare publică, dar a făcut acele alegeri într-o lume care nu i-a dat alternative reale. O femeie căsătorită cu un rege nebun, abandonată de Dumnezeu și om, ce altceva putea face decât să caute confort unde îl găsea? Nu era scuză completă, dar era mai mult decât majoritatea reginelor adulterine primeau vreodată. Catherine, fiica Isabelei și regină văduvă a Angliei, a scris propriile ei memorii în bătrânețe. În ele a inclus un capitol despre mama ei care era surprinzător de tandru. Descria cum Isabel o vizita în cameră în fiecare seară când era copilă, chiar în cele mai ocupate perioade de intrigi, cum îi cânta cântece din Bavaria natală, cum îi învăța că o femeie trebuie să fie întotdeauna mai deșteaptă decât bărbații din jurul ei, pentru că bărbații au puterea, dar femeile au mintea. Mama mea nu a fost o sfântă, scria Catherine, dar nu a fost nici demonul pe care unii îl zugrăvesc. Era o femeie născută într-o epocă greșită, când inteligența și pasiunea ei nu aveau canal legitim de expresie. Dacă ar fi fost bărbat, am fi numit-o mare strateg. Pentru că era femeie, o numim curvă. Așa e lumea noastră, pe nedrept și crud. Generațiile care au urmat au văzut povestea Isabelei prin prisma propriilor lor timpuri. În renaștere, ea a devenit muză pentru artiști care o zugrăveau ca pe Venus păcătoasă. În epoca iluminismului, filozofii o foloseau ca exemplu despre pericolele pasiunii necontrolate. În epoca romantică, poeții o transformau în eroină tragică, victima unei iubiri imposibile. Dar cine era cu adevărat Isabel? Dincolo de toate interpretările și judecățile,
Cine era femeia care dormea acum de secole în mormântul ei simplu? Poate cel mai aproape de adevăr a fost Jean, care într-o scrisoare privată către propriul său fiu scria: "Bunicul tău a fost cel mai mare duce al Franței, iar bunica ta a fost cea mai frumoasă regină." Împreună au creat ceva atât de puternic încât a ars un regat întreg. Pasiunea lor nu cunoștea limite, nici moralitatea, nici prudența. Și da, au distrus vieți, inclusiv pe ale lor proprii, într-un fel. Dar au trăit. Dumnezeule, au trăit mai intens în zilele lor împreună decât majoritatea oamenilor trăiesc în vieți întregi. Sunt produsul acelei pasiuni și pentru asta voi fi pentru totdeauna recunoscător, indiferent de prețul plătit. În anul 1723, cu aproape 3 secole după moartea Isabelei, o tânără scriitoare franceză numită Françoise a descoperit vechile documente despre regina scandaloasă. A petrecut ani cercetând, citind scrisori vechi, studiind cronici și în cele din urmă a scris un roman bazat pe viața Isabelei. Romanul începea cu o scenă în turnul de nord, cu Isabel și Ludovic întâlnindu-se pentru prima dată în secret. Dar se termina nu cu moartea Isabelei, ci cu un epilog imaginar. Isabel și Ludovic, reuniți în cer sau în iad, cartea lăsa ambiguitatea intenționat, dansând împreună pentru eternitate, liberi în sfârșit de coroane și judecăți. Cartea a devenit un bestseller scandalos. Biserica a condamnat-o, curtea regală a interzis-o, dar oamenii obișnuiți, mai ales femeile, au citit-o în secret, trecând exemplare uzate una alteia, recunoscând în Isabel ceva familiar. O femeie care refuza să fie definită doar de datorie, care îndrăznea să dorească mai mult. Astăzi, cu secole după ce cenușa ei s-a transformat în praf, povestea Isabelei da Baviera încă fascineză, pentru că la baza ei nu este doar despre o regină care a avut un amant, este despre alegerea dintre siguranță și pasiune, între acceptare și rebeliune, între o viață trăită prin regulile altora și o viață trăită după propriile dorințe, indiferent cât de distructiv acest lucru ar putea fi. Capela pe care Jean a construit-o a supraviețuit revoluțiilor și războaielor. Stă încă astăzi într-un colț liniștit al unui parc parizian, transformată în monument istoric. Statuile Isabelei și lui Ludovic se privesc încă, degetele lor separate pentru vecie de acel centimetru imposibil. Turiștii vin și fac fotografii, poeții vin și scriu versuri, îndrăgostiții vin și își șoptesc promisiuni. Și uneori, în nopțile foarte liniștite, paznicii spun că pot auzi, dacă ascultă foarte atent, ecoul unui râs de femeie și vocea profundă a unui bărbat, vorbind în franceză veche, amintindu-și despre nopți când dragostea lor făcea ca tot Parisul să pară în flăcări. Isabel da Baviera a murit la 59 de ani, dezonorată și iertată în măsură egală, dar a trăit, a iubit, a suferit, a luptat și la sfârșit, poate asta este tot ce poate oricine face într-o singură viață, să trăiască atât de intens încât ecoul acțiunilor tale răsună prin secole. Mormântul ei poartă o inscripție simplă, aleasă de Carol: Isabel, regină a Franței, mamă, femeie. Nici o mențiune despre scandalurile, trădările, pasiunea. Doar aceste 3 cuvinte, care cuprind tot ce contează cu adevărat la sfârșit. Dar dacă te apleci foarte aproape de piatră, în lumina potrivită, poți vedea ceva sculptat foarte mic sub inscripția oficială, atât de mic încât ar putea fi doar o imperfecțiune în marmură. Sau ar putea fi cuvintele pe care Jean le-a adăugat în secret, știut doar de pietrar: ea a ales dragostea. Și poate, la urma urmei, asta este tot epitaful de care Isabel da Baviera ar fi avut vreodată nevoie.